Salut! Azi ne jucăm Tower, Funk Tower și cu Gravity-Coil. Noi vom vedea cum eu mă joc și voi și la sfârșit poate voi câștiga Tower-ul ăsta. Bine, o să încerc să uit. Ok, hai bine. Bine, de aici se numește Funk Tower, nu se aude. Funkurile cam să audă încet, adică să nu mai deranjeze la călăgie. Ok. Poate de data asta îl voi câștiga. Funkurile nu se audă, altă muzică se aude. Am căzut. Nu bine. Ok. Aici m-a subiat asta. Stai că am făcut greșit. Opa. Nu mai pot să sar până acolo sus, dar mergem pe aici. E normal. Frate, îmi plac tare Tower-urile. Nu, de ce am căzut? Nu am nimic. E profesionist, adică nu tare profesionist, dar ce să zic, mă descurc, bine. Ce? Pe aici, atent, să mergem. Sar pe asta din dreapta, că aceea dacă sar pe asta, eu am mai jucat Tower-ul ăsta. După aia vom juca și 99 de nopți cu niște prieteni de-a mei, echipă vom face, ca să nu pierdem. Frate, ce mi-am dat. Mi-am dat seama când merg. Uitați, atent pe aici merg. Merg atent pe aici. Bă, dar-mi place cum mergem jocul ăsta. Bă, unul acolo era cu viteza lui aici. Sar. Ok. Hai. Ok, acolo e un slab, acolo e admin. Ok, eu mă duc admin. Nu, de ce? Frate, cum asta se despară? Nu înțeleg. Îți dă mai greu. Uitați-i ce buton acolo de troll. Mă așez aici, nu am ce facem, așez. Ok, hai să ne luăm admin, dar nu am să-l folosesc. Hai să vedem ce și prin celelalte locuri. Că am văzut, acolo este un slab, dar acolo ce? Acolo un slab? Nu, acolo e un pistol, trebuia să-l iau. De ce nu l-am luat? Adică că eu pot... Nu!
Frate, vreau să încerc adminul, dar nu știu ce o să fac. Nu prea vreau să încerc. Ok, scriem ceva, dar stai să amintesc ceva. Live. Da, mai scurt. Noi trebuie să ieșim din joc aici un pic, ca să ne putem n-avea prea multe din astea. Să ne luăm un Gravity Coil și să ne luăm un pistol și ați înțeles voi. Ia în telefon, eu mă joc pe telefon, eu n-am calculator. Ok. Unde e note? Următorul videoclip ne vom juca 99 de zile în pădure. Cred că mulți știu. Ok, hai după Gravity Coil, dar e prea greu acolo să le... Eu nu l-am luat dacă am sărit acolo și... Da, nu că... Uitați-vă ce de greu să mergem. Ok. Da, vă dați seama că am căzut. Apelica e. Acum ne nervez un pic. Ai văzut că am câștigat aurul acolo cu am folosit Gravity Coil. De ce pierd? Ok, hai să sărim. Hai. No! Hai să încerc aici, să ne... O banana, pizza, ce era acolo. Am căzut! Asta nu trebuie speed cu el, că acolo sără. Acolo sără un pic mai rapid. Doar că... Nu prea înțeleg eu. Da, hai că aici se termină episodul, papa. Stai, că nu-i papa, trebuie să mai mergem un pic. Stai, încă nu-i papa. Da, nu se aud foncurile, se aud. Bine, hai pe aici. Stai, nu-i papa. Dar ați văzut cum știu. Hai încă o dată, hai. Nu, frate, nu. Ok. Hai pe aici să mergem.